Salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul Silviu Deteșan. În episodul de astăzi vreau să vă dau o veste bună și una mai puțin bună. Vestea mai puțin bună este că în urmă cu câteva zile am avut un mic incident, să-i spunem așa. Persoanele care mă urmăresc pe Facebook probabil au ghicit deja despre ce este vorba, dar pentru ceilalți voi explica acum. Cum spuneam, un mic incident prin care mai mult ca sigur mulți alți motocicliști au trecut deja. Mai pe scurt, am făcut o pană la roata spate de toată frumusețea. Din păcate nu am avut camera la mine să filmez cele întâmplate. Imaginile prezentate acum sunt de la o plimbare cu un prieten foarte bun în urmă cu 2 săptămâni. În schimb, am să vă prezint câteva fotografii făcute cu telefonul mobil în timpul petrecaniei. Dar haideți să începem cu începutul. Era o dimineață frumoasă de iunie, fiind liber de la servici, am decis să iau motocicleta, costumul de baie, un prosop, câteva lichide pentru hidratare și să merg pe malul unui lac să mă bucur de puțină relaxare în natură. Locația de altfel fiind doar la câțiva kilometri de casă. Zis și făcut, am ajuns pe malul lacului, am parcat motocicleta și să înceapă bălăceala. Dar vedeți voi, nu m-am gândit la cele ce urmează să se petreacă. Temperaturile înregistrate în acea zi erau de 32-33 de grade Celsius la umbră. Din dorința de a avea motocicleta în area mea vizuală, a stat la soare pentru aproximativ 7 ore. Nu știu exact dacă acest factor a influențat oarecum presiunea aerului din pneu și textura cauciucului din care acesta este făcut. Dar în momentul în care am decis să mă îndrept spre casă, am verificat motocicleta înainte de a porni la drum, cum de altfel obișnuiesc să fac de fiecare dată înainte de a încăleca pe șa. Totul părea în ordine, mai puțin faptul că motocicleta era foarte fierbinte și cauciucurile erau deja încălzite, ceea ce în mod normal nu ar trebui să fie o problemă. Dar vedeți voi, pentru a ajunge la drumul principal trebuie să parcurg aproximativ 3 km pe un drum din piatră spartă și tasată. Pentru cei care nu știu, piatra spartă este foarte des folosită la construcția drumurilor, chiar și la asfaltări. Problema cu această piatră este că este foarte colțuroasă și ascuțită, fapt pentru care, în combinație cu cauciucul meu foarte încălzit și presiunea crescută, a dus la explozia cauciucului la roata spate. Din fericire nu am pățit nimic, nici eu, nici banditul, deoarece mergeam cu o viteză de aproximativ 40 de km pe oră. Inițial, crezând că este vorba doar despre un cui, am zis că se poate rezolva cu un șnur și o pompă. Am contactat ajutorul unor prieteni foarte buni din apropiere, dar după ce am aruncat o privire mai atent, am descoperit că nu aveam niciun cui și niciun șurub în cauciuc. Dar în schimb era o gaură în care puteam cu ușurință să introduc o cariocă, așa că am fost nevoit să cer ajutorul companiei de asigurări pentru a trimite o platformă după mine, fapt pentru care momentan stăm din nou în garaj în luna iulie. Dar vestea bună este că un al doilea cauciuc este deja pe drum. Da, după cum bine ați auzit, acesta fiind al doilea cauciuc nou la roata spate sezonul acesta. Dar asta e, nu este absolut nicio problemă pentru că vorbim despre singura noastră suprafață care are contact direct cu solul, anvelopele. Vă rog, lăsați-mi în comentariu dacă vă mai aduceți aminte despre prima voastră experiență, prima dată când ați făcut o pană la roată și în ce împrejurim s-a petrecut. Până data viitoare, eu am fost Silviu Deteșan și vă doresc asfalt uscat și o vară cât mai frumoasă. Pa!